Salutare! De azi vrem să începem o nouă serie pe canalul nostru în care să vă prezentăm cele mai avantajoase promoții pe care le găsim pe internet. Clipurile vor apărea în fiecare săptămână, iar linkurile spre produse le găsiți în descriere. Acestea fiind spuse, să trecem la treabă. De la Altex avem un preț foarte bun de 178 de lei la un SSD Kingston de 120 de GB pe SATA 3 la o viteză maximă de 550 MB pe secundă. Și dacă nu mă înșel, este cel mai ieftin SSD de 120 de GB de pe piață, exceptând, bineînțeles, no-name-urile. Apoi avem o brățară fitness, Miria Active MY 9501, care arată foarte bine și este de asemenea la un preț foarte bun de 89 de lei. Brățara sau ceasul este compatibil cu Android și iOS și are o gamă foarte largă de funcții pe care mai bine le puteți consulta în descrierea produsului. Tot de la Altex avem un mousepad Marvo G3. Dimensiunile acestuia sunt de 703 ori 225, iar grosimea lui este de 3 mm. Și cu siguranță acesta va arăta bine pe biroul vostru, mai ales dacă aveți o temă roșie. De la Altex trecem la EMAG, unde avem un monitor Samsung de 24 de inch la un preț foarte bun. Produsul la 599 de lei este un Best Buy al momentului. Avem un monitor de gaming Full HD cu tehnologie PLS, cu timp de răspuns de 4 milisecunde și porturi VGA și HDMI. Dacă doriți să faceți un update la monitor, acesta este una dintre cele mai bune alegeri. Apoi, săptămâna aceasta la EMAG avem reduceri și la laptopurile Asus. Așa că am selectat un model numai bun pentru activitățile de zi cu zi. Navigare pe internet, Facebook, YouTube și viziona filme. Și de fapt cam tot ce include Home și Office. Laptopul vine la prețul de 1150-1149,99, în care avem și Windows 10 preinstalat. Apoi, pentru că tot se apropie iarna, nu puteam să trec cu vederea de anvelopele de la EMAG, care sunt la reducere și e posibil să găsiți ceva convenabil pe dimensiunea dumneavoastră. Cam atât de la EMAG. Acum vrem să trecem la IT Galaxy, unde avem un preț foarte bun la o tastatură de gaming. Este vorba de tastatura K636 de la Marvo. E o tastatură foarte silențioasă, ceea ce apreciez foarte mult la tastaturi. Apoi, tastele sunt iluminate în 3 culori, roșu, mov și albastru. Are anti-ghosting și un timp de răspuns de 1 milisecundă. Așadar, este un Best Buy al tastaturilor de gaming într-un buget redus. Acum, lista noastră va continua cu două telefoane de la Flanco, care au prețul de 500 de lei, 499,99. Este vorba de Allview P8 Energy Mini și Allview X2 Soul Style. Dintre acestea, personal aș alege P8 Energy, deși are o cameră foto mult mai slabă, compensează cu o baterie mai bună. Apoi nu puteam să încheiem lista noastră fără două tablete, ambele de 10 inch. Prima este Asus ZenPad Z300, pe care o găsim la prețul de 999 de lei la EvoMag, iar a doua este Lenovo Yoga Tab 3, pe care o găsim la sell.ro la o reducere de 500 de lei și are prețul de 899. Cam acestea sunt produsele alese de noi pentru această săptămână. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Până data viitoare, v-am salutat!